Pandemia de COVID-19 i-a pus la grea încercare pe mai mulți angajați din țara noastră. Mai exact, peste 33.000 de moldoveni, sau 4,1% din populație, fie a intrat în șomaj tehnic, fie a pierdut locul de muncă, fie a lucrat mai puțin sau de la distanță. Potrivit statisticilor, peste 60% dintre moldoveni nu au mai putut merge la muncă din cauza pandemiei. Dintre aceștia, aproximativ 29% au muncit de la distanță, iar aproape 26% au lucrat mai puține ore pe săptămână. 8% din populație a avut un program redus de muncă. Datele mai arată că femeile au fost mai afectate decât bărbații, ele reprezentând aproape 54% din numărul angajaților. Situația privind locul de muncă s-a schimbat cel mai mult în rândul tinerilor. Peste 36% dintre cei care au rămas șomeri sau li s-a schimbat orarul au vârste cuprinse între 25 și 34 de ani. Aproape 25% au până la 44 de ani și aproape 20% între 45 și 54 de ani. Din cauza pandemiei, în Moldova a fost declarată stare de urgență la mijlocul lunii martie. Astfel, mai multe activități economice au fost blocate, iar bugetarii au fost nevoiți să stea câteva săptămâni acasă. În această perioadă, angajații de la stat și-au primit salariile, pe când cei de la privat au intrat în șomaj tehnic sau au fost concediați. Criza provocată de COVID-19 a mai făcut ca numărul moldovenilor încadrați în câmpul muncii să scadă cu aproape 3% în primul semestru al anului, comparativ cu aceeași perioadă a anului trecut. În context, Ministerul Economiei a elaborat un studiu privind impactul pandemiei asupra pieței muncii. Potrivit acestuia, se estimează că această criză provocată de COVID-19 va duce la creșterea cu 30% a populației active care nu va avea un loc de muncă.